Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Azi vreau să merg la o clădire abandonată din fața ei, din partea ei de acolo. Da, uite, cu coronavirus, nici un pișor de om, nici o mașină, aici e mall, nimic, nimica. Deci, să-i dăm bice, vedem cum stă treaba. Deci, e jale mari cu jumări. Arată foarte fain clădirea aia de acolo. Super fain. Și post-apocaliptic. Atmosfera de lângă ea. Deci să așteptăm acum să treacă mașinile, să facă roșu, să facă verde. Da, facem o infracțiune mică. Infracțiune mică, mai ce o mașină. Deci, fraților, am ajuns aici. Mamă! Wow! Nu e asta, e aia. Uitați. Pe ce normal era apă pe aici. Trebuia să vină să meargă apă. Da. Uite câțiva porumbi. Mamă! Punte de lemn. Super. Câteva apă. Wow. Asta ceva a fost. Nu știu, acum e pentru prima dată când ajung aici. Dar uitați. Ia uitați, fraților, ce criminali să-mi bag mințele. Ia uitați câți porumbi aici. Ia uitați, post-apocaliptic. Uite că ăștia cacă, dragi. Ia uite cât găinați. Ia uitați. Da, asta e nu-mi făcut așa. Se vede că acolo sunt saci cu pământ și din aia crește iarba. Super. Mamă, e plin de porumbei. Deci, uitați, măi, subscriberilor, ia, așa, lift. Fix ca într-un spital, frate. Fix ca într-un spital abandonat. Ia uite. Ia. Wow, problema că nu poți să intri înăuntru. Face nu e ca în România. Mă. Super, și acolo este altceva. Wow. Deci, ce-o fi clădirea astea dacă arată așa prin afară, da prin interior. Uite, alarm, safe. Deci tătui, reaprofitar la agua. Ceva de apă, ia să scrie ceva aici. Da, e ceva de apă aici. Simbol, ceva de apă, ceva îi. Dar e criminal, nu că... Mamă, ia uitați. Aici, uitați, în interior acolo. Wow. Am rămas mască. În viața mea n-am văzut așa o clădire fața ochilor mei. Ia uitați. Zici că e pe deal. Ia uitați. Interiorul. Dar nu pot să merg în interior. Că e riscant. Mamă, ia uite cum stau. Înăuntru tot. Beznă înăuntru. Yo. Ceva îi. Mamă. A murit săracul. Mamă, se curge și apă. Ia uitați. Cred că am zis de 1 miliard de ori. Ia uitați. Ia.
Așa și casa lor. M2. Aha, am mai văzut și încă ceva, ia uita. Băi, ești nebun. Bă, stai că asta de aici, asta e funcționabilă. Cred. Ia să vedem. Da, uite, geam, bec, lumină. Ah, da, asta e funcționabilă asta. E funcționabilă. Ia uitați. Câtă treabă serioasă așa. Și ăsta e panou sau panou? A? Da. Asta e de LED-uri, panou cu LED-uri. Da, uite, răi, vai de capul lui. Ia, mă. Uite, cameră de supraveghere de aia vechi. A. Da. Așa cea, ar fi bun. Ia uitați. Deci ceva aici au fost. Și încă îi o parte de apă. Ia uitați aici. Altă. Și încă partea aia de acolo, ia uitați. Totul e supravegheat, tot. Pun un pic de pauză și ne vedem pe drum. Ce am ajuns și aici și ce gard de la așa. Deci, dărâmat aici. Și încă alt simbol, turnul ăla de acolo. Și ăla semnifică ceva. Alarm. Deci, ieri am trecut pe aici, dar am trecut cu mașina și de asta am zis, băi, să vin eu azi pe jos să filmez ca lumea. Și am rămas uimit. În sensul că natura ce poate face din... Adică cum te poți juca cu natura, în ce sens zic natura? Adică pun o bucată de pământ aici și ce crește iarbă. Și asta e faza. Super fain. Super fain. Și la fiecare copac are câte un furtun. Furtunul ăsta le dă apă. Unde nu vezi așa ceva. Uite ce vrea să facă blocuri, deci, așa unde este, deci. Zici că e pușcării. Și aici alte clădiri. Deci, sper să vă placă videoclipul ăsta. Uite aici, găuri, pușcături, aici au fost război, cred că, da. Ca astea, uite, cerculețele astea, așa acolo la fel. Trum. Asta. La mult.
Oh. Aceea e intrarea. Ia uitați. Mamă. Mamă. Tu ești nebun, ioti. Mai avem de mers? Da, avem destul. Oare ce-a fost asta? Banc? Că normal face parte din tăta aia, care cu tot cu verdele ăla. Bă, leu, asta e o cameră de aia veche. Păi să te văd, dar nu se mai termină. Hai, bă, da, se termină acolo. Bă, și gardurile sunt mari, imens. Uite, intrare pe aici. Totul e securizat. Aici altă intrare. Mamă. Ia. Passeig de la Independență. Am ajuns și pe aici. Prin altă parte. Ia uite. Așa, monument. Istoric așa. Da. Stai. Uite și altă intrare. Și asta e închisă. Închis n-ai cum. A fost un parc ceva. Da, uite. Muzeu. Da, muzeu. Dar nu, uite. Sarcofaje. De alea, băi, ești nebun. E închis totul. Totul e închis. Deci cam atâta. Deci, dragi prieteni, v-am lăsat. Deci nu uitați să bubuiți butonul de like și ne vedem. Ciao!